Dacă a ajuns acest clip la tine, este evident că ești o femeie care atunci când intră într-un local își dorește să iasă în evidență. Pentru asta e nevoie de un minim de efort. Să-ți comanzi materialul de pe la textile.ro care ți ajunge a doua zi și să mergi la un croitor care să-ți ia măsurile și să facă piesa perfectă pentru tine. Ca să exemplificăm, acest material, de exemplu, poate fi folosit pentru o ținută de zi. Poate vrei să ieși în evidență undeva în parc sau la muncă sau la o ieșire în oraș la terasă. Acestea sunt materiale unice pe care nu le veți găsi în altă parte și cu siguranță nu veți găsi o altă persoană îmbrăcată cu aceeași bluză sau fustiță, rochiță ca a dumneavoastră. O altă variantă este cea în care trebuie să mergi la un eveniment, la o nuntă sau un botez și trebuie să arăți bine și acolo. Pentru asta poți folosi un material, la noi pe site este triplu voal candy, care este ușor sidefat și are o ținută super elegantă. În spatele meu acum se află taftaua, care se folosește tot pentru evenimentele de seară, dar nu putem prezenta acum peste 4500 de modele de materiale pe care le avem în stoc, așa că vă așteptăm pe site pe latextile.ro, ăsta de aici, și vom începe să postăm și câte 4-5 videoclipuri pe zi, așa că urmăriți-ne pagina.